Înțeleg că e o inițiativă legislativă din partea unui deputat de a arbora drapelul curcubeului homosexual pe toate clădirile publice din România. Cred că lui Remus Cernă aparține inițiativa asta trăznită. Eu zic în felul următor, și aș vrea să fim toți de acord astăzi aici, în fața Patriarhiei. Remus Cernea are dreptul să arboreze acest drapel cu curcubeu în dormitorul lui, eventual deasupra patului, sper că sunteți de acord cu mine, dar în niciun caz pe vreo clădire publică din România. Cine va încerca să preia, printr-un mimetism prost înțeles, legi cu copy-paste din apus, va înțelege în curând că aceste legi nu au aplicabilitate în România. Pentru că, din păcate, sub aspect spiritual, nu ne putem raporta și nu putem găsi un model în țările vest-europene. Am tot respectul pentru performanțele lor economice, am tot dreptul pentru gradul de civilizație de care dau dovadă, însă, sub aspect moral, sub aspect spiritual, țările din vestul Europei nu constituie un model pentru România. Sunt state unde valorile morale s-au erodat mult în ultimii zeci de ani, sunt state unde creștinismul s-a erodat foarte mult în ultimii zeci de ani și astfel vedem cum în majoritatea țărilor vest-europene avem căsătorii între homosexuali, avem adopții de copii de către cupluri de homosexuali. O familie de români, familia Barbu, cunoașteți cu toții cazul lor, a ajuns în situația disperată de a-și pierde copiii. Copiii familiei Barbu au fost încredințați spre adopție unui așa zis cuplu de homosexuali britanici. Noi suntem astăzi aici și pentru a-i spune lui Florin Barbu că nu e singur, că suntem solidari cu el, că mult mai mulți români și din cei care n-au venit astăzi la manifestare sunt solidari cu el, vă invit ca mâine să fiți prezenți duminică și la manifestarea care va fi organizată în sprijinul lui și sper să fie din ce în ce mai multe astfel de inițiative. Ora 15, Universitate. Ora 15, Piața Universității la Fântână. Pentru că noi nu ne dorim ca ai noștri copii, copiii românilor, să fie dați nici pe mâna homosexualilor britanici, nici pe mâna homosexualilor olandezi, nici pe mâna homosexualilor francezi, bineînțeles nici pe mâna homosexualilor români. Pentru că, să nu ne facem iluzii, acolo se va ajunge și în România cu revendicările, la adopții de copii. Dacă toate statele din vestul Europei au început prin a legaliza uniuni și parteneriate civile, au continuat prin a legaliza invariabil căsătorii între homosexuali și au sfârșit prin a legaliza adopții de copii de către cupluri de homosexuali. De aceea este o capcană, aceea de a spune: Doamne, hai să-i lăsăm să aibă uniuni civile, hai să-i lăsăm să aibă parteneriate civile. Nu se vor opri acolo. Ținta lor finală sunt copiii noștri, sunt copiii voștri, pentru că ei nu pot avea. Ei nu pot decât adopta. Și dacă nu vor avea o lege care să le permită acest lucru, nu se vor liniști. De aceea suntem astăzi aici pentru a spune un nu hotărât oricărui tip de uniune, parteneriat sau căsătorie între persoane de același sex. Suntem aici pentru a spune ca în fiecare an un nu răspicat oricărei tentative de legalizare a adopțiilor de copii de către acești sărmani, de care ne e milă. Pentru că mulți spun că suntem homofobi. Ori eu întreb de ce n-ar fi teamă de ei. Da? Deci nu frica e motorul manifestării noastre, ci tocmai dragostea e motorul manifestării noastre. În primul rând, dragostea pentru neamul românesc pe care vrem să-l vedem sănătos și să-l protejăm, dragostea pentru păcătos, pentru că noi nu vrem moartea păcătosului, ci îndreptarea lui, și dragostea pentru normalitate, că de-aia se cheamă Marșul Normalității. E un marș pentru normalitate, e un marș pentru familia naturală, e un marș pentru familia normală, formată dintr-un bărbat și o femeie, pentru familia tradițională românească, pentru familia tradițională creștină. În speranța că fiecare dintre noi
va fi în continuare un purtător în spațiu public și un difuzor în spațiu public al valorilor familiei creștine tradiționale, dau cuvântul în continuare vicepreședintelui Partidului Noua Dreaptă, domnul Alexandru Năstase. Îi rog și pe ceilalți vorbitori să se pregătească și pe domnul Viorel Gligor pentru a putea încheia această manifestare pe care am organizat-o într-o zi toridă, într-o zi caniculară, însă niciodată condițiile meteorologice nu ne vor împiedica să promovăm și să afirmăm în spațiu public normalitatea. Alexandru, ai cuvântul. Mulțumesc, Tudor. Aș vrea în primul rând să vă mulțumesc pentru participare la această ediție a Marșului pentru Normalitate. Considerăm că a fost din partea dumneavoastră un gest de mărturisire a credinței noastre și a stilului nostru de viață, natural și firesc. Foarte adesea cei care ne condamnă atitudinea spun că suntem împotriva unui spirit modern, european, al instituțiilor care ne conduc. Noi suntem de părere că nu trebuie să mai considerăm sacrosancte toate deciziile care se iau la Bruxelles. Nu au nicio relevanță pentru noi ca români, de cele mai multe ori. Dacă suntem parteneri în această Uniune, ar trebui să ne și respecte în credințele noastre fundamentale. Astfel încât tuturor euro-îngrijoraților de profesie le spunem să nu ne mai dea ca exemplu Uniunea Europeană, deciziile Comisiei Europene și ale Parlamentului European. Pentru noi contează mai puțin. În România au prioritate concepțiile poporului român și voința poporului român, majoritar creștin-ortodox. Aș vrea să aduc încă o dată aminte de tragedia familiei Varbu și vă invit mâine cu toți în piața Universității de la ora 3. Este un prim caz foarte dramatic în care doi copii români au ajuns în ghearele a doi homosexuali britanici. Da? Trebuie să luăm atitudine și să nu lăsăm singur pe domnul Barbu, care riscă, iată, să ajungă în pușcărie datorită unor legi nedemne. Vă mulțumesc încă o dată pentru participare și vă așteptăm la următoarele acțiuni ale organizației Noua Dreaptă. Vă mulțumesc. Dau cuvântul domnului Viorel Grigor acum. Bună ziua, dragi români normali! Credeți că numai atâți români normali sunt în România? Vai de mine și de mine! Probabil cam atâți anormali sunt în București. N-au nicio vină. Nu au fost hăruiți de natură. Așa s-au născut ei. Ei care ne cer nouă, care suntem normali, să fim anormali. Noi nu putem fi anormali. Suntem europeni și trăim dintotdeauna aici în Europa pe un continent normal. Normal alcătuit din punct de vedere geologic. Dar ai cărui locuitori, cel puțin în ultimele decenii, experimentează anormalitatea. Trăim într-o țară normală, dragi români, conduși anormal, în care de peste un sfert de secol, un grup restrâns de politicieni, acolo se află, în mod anormal, tot încearcă să legifereze reguli anormale, impuse de înalta poartă de la Bruxelles. România a devenit în mod anormal, în ultimii 27 de ani, o feudă a anormalității europene, o colonie de ultimă speță, în care oligarhia financiară mondială experimentează tehnici de distrugere a identității naționale. Noi existăm și suntem normali. Anormalitatea sexuală, sodomizarea, cel puțin psihică, a populației, au fost ridicate la rang de precepte morale, normale pentru ei. Tot ceea ce este normal, lăsat de divinitate pe pământ, este etichetat de ei ca fiind anormal.
Zecile de mii de ani de evoluție a rasei umane sunt aruncate în derizoriu de cuplurile de același sex, care, culmea nerușinării, se leagă în taina sfinte căsătorii în fața Tatălui Ceresc. Auzi la ei, dictatură gay, decizii demente privind zoofilia. A venit vremea ca Biserica Ortodoxă Română să se implice cu extremă seriozitate în lupta chiar și politică de reașezarea vieții spirituale a celor pe care îi păstorește în limita normalității. Răul trebuie stârpit cu determinare maximă. Ca răspuns la încercările răului de a arunca în derizoriu principiile morale propovăduite de Biserica Ortodoxă Română, Biserica Românească trebuie să ridice praful sfinț și să se încoloneze în armata Sfinților Voievozi și martiri ai României pentru salvarea neamului românesc de la peire. Răul suprem se află acolo, se află aici în imediată apropiere a Patriarhiei, în Parlamentul României, în ultimul sfert de secol. Răul